Yeah, you can go ahead and get Rebecca. Sorry. We'll go ahead and turn to page 410, the banner of the cross. Let's stand and sing together. Page 410. No, I did not give you your number. Page 410, the banner of the cross. Let's all stand and sing together. It is. All right, Melissa's going to come help me sing, I think. That was the plan. All right. All right, page 410, the banner of the cross. Let's all stand and sing together. Melissa was here playing on the platform when I come in a little while ago and asked him why he was bad. And she told me it's because he wanted to take my job. So I stood him here and told him to preach. But he wouldn't do it. I don't know. He's a baby, I guess. But I can translate baby. It's okay. Nobody knows whether I'm telling you the truth or not. So I can say whatever I want when I say a baby said that. All right, page 410, the banner of the cross. There's a royal banner given for display to the soldiers of the King. As an ensign fair we lift it up today, while as ransomed ones we sing. Marching on, for Christ count everything but loss, and to crown him King with toil and sing, neath the banner of the cross. Though the foe may rage and gather as the flood, let the standard be displayed, and beneath its folds as soldiers of the Lord, for the truth be not dismayed. Marching on, for Christ count everything but loss, and to crown him King, toil and sing, neath the banner of the cross. Over land and sea, wherever men may dwell, make the glorious tidings known. Of the crimson banner now the story tell, while the Lord shall claim his own. Marching on, for Christ count everything but loss, and to crown him King with toil and sing, neath the banner. Let's take time to shake hands and fellowship a little bit.
All right, verse number 4. When the glory dawns is drawing very near, it is hastening day by day. Then before our King the foe shall disappear, and the cross the world will sway. Marching on, for Christ count everything but loss, and to crown him King, toil and sing, neath the banner of the cross. All right, I'm going to ask JP if you'll pray and ask God to bless the rest of the service. Did you sit down and took that as volunteering? But no. Lord, thank you for bringing us all here together safe and sound, Lord. Thank you for your protection. Thank you for your blessings that you bestow on us, Lord. Thank you for bringing us in this church. Please give us an open heart and an open understanding, Lord, to your word that pastors prepared for us, that everything will work in us and be for your glory, Lord. All right, now everyone can be seated. I appreciate you being here this evening. It is a real blessing to see so many people showing up to see us off as we're getting ready to go away for a little while. I really do appreciate that. It's been a little bit difficult the last few weeks because everybody's been sick and busy and all of that, and people are gone. So it's been hard knowing that you're leaving, and then also everybody's gone to not even see them. So I do appreciate all of you coming, many from very far, and others I appreciate taking the time out as well just to be here with us tonight. I really do appreciate that. I will be maybe somewhat short on my announcements just because I know people have ways to travel and people want to talk and stuff after, so I don't want to keep the service too long tonight. But I do want to say I appreciate all the prayers and ask everyone to pray for our family because it is something that, every time somebody asks me, when are you coming back to the U.S., I don't know. I don't have any plans. I never have plans for a furlough because this is my home to me. And so most missionaries take a furlough either because they don't have enough money or because they miss America. And we get by no matter how low funded we are. We always get by because God takes care of us and we know how to scrape the bottom of the barrel when we have to. And then as far as missing America, I have family and friends and all there, but this has always been my home to me. I am always kind of person that I'm focused wherever I am. So I'm not the kind of person who usually misses somewhere else. I'm where I'm at. That's where I am. And that's good enough for me. But it is going to be hard for us as a family to be gone for so long. It's going to be hard for the church to be gone for so long. That's why I said Sunday that I really trust and hope that the church will prove the stereotype, I guess you could say, wrong. And that normally when a pastor's away, the church goes down. A lot of people who are kind of just coming here and there to the church will disappear and not be there when the pastor gets back. And a lot of people will not come as often as they normally would when the pastor's away. And so I do trust that here at the church, everybody's going to prove that wrong because so many times this church has proven those kind of things wrong. Just the fact that you listen to me every week preach for 45 to much more minutes is proof that what they teach you in Bible college, I have no idea, because they always say, oh, people can't pay attention for more than 30 minutes. Your message needs to be between 20 and 30 minutes and all this kind of stuff. No more than 40 minutes. And it's like I've watched y'all listen to messages that are double what they're saying a message should be, and y'all do just fine. But this church has always proven to go above whatever the standard is that's typical. And I trust that that's what will happen while I'm gone now. Like I said, it's not something I want to go. It's something that I was planning to be gone for a short period of time, less than half or less of this, just to hit a few churches that I know would be able to do quite a bit to help with the building situation. But to be honest, there's a few things now that make it complicated to even know where things are going, because even with the building situation, there's issues that on this trip that I have to determine some things to determine whether or not we can still look at the building. So just pray about it, that I can come up with the best answers about what to do with everything. I know I've not always been a good pastor. I know that in 20 years of ministry, I've not always made the right decisions. I understand all of that. I do know that there are far, far better pastors out there in the world than me. There's an abundance of them. The problem is not that you have me because there's not a better choice. You have me because there's not a better choice because they won't come.
I told you before, I've tried to get pastors to come to Belgium. I've tried to get missionaries to come for years. I finally tricked one of them into coming, and Brother Mickle stole him away. And so it's not easy to get somebody to go to the mission field, much less to Belgium, because Belgium does have a reputation for chasing off missionaries. And so it's been if somebody can spank my children, they're in the middle of that. Just fine. You can spank them. You have permission. It's okay. But anyways, I know that I have not always been a good pastor, but I have tried my best to be here for you. I've tried my best to do whatever I think God would have us to do with this church. And I'll admit, like right now, one of the things that makes it hard is one of the things that makes me have to stay longer than I want to in the U.S. is just that I made decisions in the past. Sometimes I thought I was sacrificing the help, and now I have to take some of the consequences of some of that. And so it is a hard situation because we don't like to be away from you. But hopefully, when we come out on the other side of this, the church will be better off. We'll be better off, even financially. We'll be better off as well, hopefully, and everything will be better for the church going forward. And that hopefully we'll be able to continue forward with this building or another one that we've been looking at. But just pray that everything will go well. That God will bless the church and help, again, making all the right decisions about everything I have to deal with when I get back there. Because there are some things that have bothered me that my pastor and I have talked about that I can't say anything because I'm online right now. I'm on a live stream. But my pastor and I have talked about some things that have made me decide I may take a stand on something that's going to cost me dearly. And if it does, it may cost some other stuff as well. We're coming back. You don't have to worry about that. But I may come, instead of coming back with a little extra support, I may be coming back with a little bit less. So I can't get into all of it, but I just ask you to pray because there's some things there that I may take a stand on that may have some consequences there. But if it's worth it, it's worth it. So, all right. I do appreciate everything. I appreciate the prayers and just ask you to pray that everything will go well, especially tomorrow as we're traveling, that everything will go good. We'll be able to get to the country and everything safely. I won't actually reach to the airport I'm going to in the U.S. until almost midnight. Then I still have to drive 2.5 to 3 hours to get back to where I'm from. So it's going to be a long, long day tomorrow. I would normally just stay in a hotel, but I know my family. I'm not going to have that ability because instead of letting me get a car or something and drive the next day to come see them, they're all going to be lined up at the airport, and then I have to go with them. So I know how they are. I know that's staying there for one night and then seeing them the next day is not an option. So I'll be driving back throughout the middle of the night. I already know that about them. I do appreciate, though, that I don't have to rent a car. They'll be letting me borrow one. So, all right. All that said, I tried Sunday to answer all your questions about what's going to happen while we're going. I hope I was successful in that. If there are still questions, I'll try my best to answer those as time goes on. But, of course, tonight it's going to be quite busy. So I'm going to try to make time to talk to everybody. I do have some conversations I've already committed to that are going to take some of my time. So let's go ahead and get into the message and get moving forward with the service. First Peter. That's been a while since we've said that. And it's been a while since we didn't say turn to Hebrews on a Wednesday night, or at least since I didn't say it. Să deschidem în 1 Petru, a fost ceva vreme de când am spus să nu mai deschidem acolo, dar eu o seară că nu mai spun să deschidem în Evrei, cartea Evrei. Yes, pray for Lori. When we come back, she'll remember how to translate. 2 months of not doing it, she'll forget. Rugați-vă pentru Lori că nu o să ne întoarcem înapoi, poate nu mai știe să traducă. Pentru 2 luni are pauză. You have to pray for me that when I come back, that I'll remember how to slow down. Și rugați-vă pentru mine că mă voi întoarce să știu cum să pun pauză, să mă opresc. Because after I'm there for 2 months, I may get back to the way I used to preach, and then you're going to După be ce in voi fi trouble. acolo pentru 2 luni, poate vin înapoi la felul cum obișnuiam să predic. Especially that second month. Cel puțin în a doua lună. That second month, there is 1 week and a half, I think, that I'll be in church almost every day A doua for a lună week va and a fi cel half. puțin o săptămână și jumate unde vom fi în biserică în fiecare zi. All right, 1 Peter 4, 1 Petru 4, verse 7. versetul 7. But the end of all things is at hand. Be ye therefore sober and watch unto prayer. Dar sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape, fiți așadar cumpătați și vegheați în rugăciune.
And above all things, have fervent charity among yourselves, for charity shall cover the multitude of sins. Și mai presus de toate, aveți dragoste creștine ferventă între voi înșivă, pentru că dragostea creștină va acoperi mulțimea păcatelor. Use hospitality one to another without grudging, as Fiți ospitalieri unii cu alții fără cârtiri, As every man hath received the gift, even so minister the same one to another as good stewards of the manifold grace of God. așa cum fiecare a primit un dar, serviți-vă cu acesta unii altora, ca buni administratori ai harului de multe feluri al lui Dumnezeu. Let him speak as the oracles of God. If any man minister, let him do it as of the ability which God giveth, that God in all things may be glorified through Jesus Christ, to whom be praise and dominion forever and ever. Amen. Dacă cineva vorbește, să vorbească conform oracolelor lui Dumnezeu. Dacă cineva servește, să facă aceasta conform abilității pe care o dă Dumnezeu, pentru că Dumnezeu în toate să fie prin Iisus Hristos, glorificat prin Iisus Hristos, a căruia fie lauda și domnia pentru totdeauna și întotdeauna. Amin. All right, as we come to this passage, În timp ce ne întoarcem la acest pasaj, it has been 2 years probably since we were doing our study in 1 Peter. cred că a trecut aproape 2 ani de zile de când am făcut acest studiu în 1 Petru, At least close to it. sau cel puțin aproape de 2 ani. And so I don't expect you to remember the context coming Și into nu this. mă aștept ca voi să vă aduceți aminte contextul, I will say that the major theme of the book dar am să spun că tema majoră a acestei cărți is that Peter is writing to churches that were born out of suffering. este că Petru îi scrie bisericilor născute din suferință. To churches that were started because of the fact that the church in Jerusalem had been persecuted and people spread out and started Acele churches. biserici care au fost începute din cauza faptului că biserica din Ierusalim a fost prin persecuție și atunci a fost împrăștiată. If you remember, recently we did our study on the Church of Antioch, Dacă vă aduceți aminte, mai recent am făcut un studiu despre biserica and din they were one of Antiohia those și churches. această biserică făcea parte din acest grup, să So spunem. if you want the history of this book and the book of James, Și dacă vrei istoria acestei cărți și cartea Iacov, that first message in the series about the Church of Antioch would be a good place to go. acel primul mesaj despre biserica din Antiohia, cred că este un loc bun să începem de acolo. But however, because suffering is a part of the DNA of these churches, Dar din cauza că suferința pentru aceste biserici este DNA-ul, it is ADN-ul. one of the major themes of the book. este una dintre temele majore a cărții. Every chapter has some point in which he stops to talk about persecution. Fiecare capitol are un loc unde se oprește și vorbește despre persecuție And about the suffering that comes. și despre suferința care va veni. So he talks about suffering like Christ. Vorbește despre să suferi ca Hristos I think that may be next week's message și title. acesta cred că va fi titlul de săptămâna viitoare. He talks about having integrity when you suffer. Vorbește despre a avea integritate atunci când vei suferi. He talks about how suffering refines us and makes us better Christians. Vorbește despre cum suferința ne face creștini mai buni. Because it is the theme at the heart of all of Din this. cauza că acesta este tema și inima acestei cărți. If you're actually looking at what the point of 1 Peter is, Dacă de fapt te vei uita și să vezi scopul cărții 1 Petru, he is trying to refine churches like a refining fire, încearcă să purifice bisericile ca un aur, ca un foc purificator, but care he's purifică. not the fire. Dar el nu este focul. The persecution is the fire in this case. Persecuția în cazul acesta este focul. He's just the refiner who's trying to scrape the dross off of the top. El este acel om, purificatorul, The care trash. încearcă să ia impuritățile deasupra. So that when this persecution is passed, Atunci când această persecuție va trece, they will come forth as gold. ei ca să iasă din această situație ca So aur. that is the point of this book and the next. Acesta este scopul acestei cărți și cărții următoare. Is the fire is already turned up on these churches. Este că focul deja este aprins asupra acestor biserici. They're already at a place where God's able to deal with them because of Deja it. ei sunt un loc unde Dumnezeu vrea să aibă de-a face cu ei, să vorbească cu ei. So he's trying to scrape off the impurities Și Petru încearcă să curețe acele impurități, so that when things do cool down, they'll be more pure for this. ca atunci când lucrurile se vor
se vor liniști, să iese mai curați de acolo. And so he's just been talking about suffering and things, Mai înainte a vorbit despre această suferință și despre lucruri and especially about the idea of no longer living as Gentiles. și despre această idee ca să nu mai trăiască ca neamurile. And now he says, but the end of all things are at hand. Dar acum spune, dar sfârșiturile tuturor lucrurilor au ajuns, sunt aproape. Now, you should know what he means by that. Ar trebui să înțelegeți ce vrea să ne spună prin aceasta. He's referring to end time prophecy. Se referă despre profeția de la sfârșit. And of course, if you were to say, well, why is he saying that? That was, almost 2000 years ago. Și dacă te-ai gândit de ce a spus aceasta, aproape acum 2000 de ani a spus acest lucru. The end is not at hand yet. Că sfârșitul încă nu este la mână, să spunem. It's because you're looking at it from the entirely wrong perspective. Este din cauza că tu te uiți dintr-o perspectivă destul de greșită. Because the truth is, Adevărul este, the end he's referring to la ceea ce se referă el, is the end that was being prophesied for 4,000 years before that. este acel sfârșit care a fost profețit cu 4000 de ani în urmă. So it's easy for you to say, well, we're 2,000 years later. Why hasn't it ended yet? Este ușor ca să spui, suntem cu 2000 de ani mai târziu, de ce nu s-a sfârșit încă? But you're missing that the end, in a sense, began at the first coming of Christ. Dar îți lipsește să înțelegi că sfârșitul a început de la prima venire a lui Hristos. As prophetically, that was the necessary step before we could start marching towards the second În coming mod of Christ. profetic, acesta era pasul necesar ca să putem să mărșăluim spre timpul care va veni. It's similar to how when you hear the day of the Lord, Este similar, așa atunci când auzi despre ziua Domnului, that should primarily draw your mind to the second coming of Christ. în mod primar ar trebui să-ți atragă mintea, să-ți direcționeze mintea spre a doua venire a lui Hristos. But there's many passages Dar sunt multe pasaje that will reference the day of the Lord, care se referă la ziua Domnului, but discuss events that take place in the 7 years prior to that. dar discută despre evenimente care se vor întâmpla cu 7 ani de zile după aceasta. As part of the day of the Lord, Înainte de aceasta, ca fiind parte de ziua Domnului. because it's not a term that you have to take strictly to just the day. Din cauza că nu este un termen ca să iei strict doar cu acea zi. You have to know that's the primary point, Tu trebuie să înțelegi că acela este punctul primar, but that the term is used to refer broadly to that last thing there, dar the termenul tribulation este and so folosit ca forth. să ne aducă spre acele încercări. And the same thing when he says the end is at hand. Și același lucru aici când ne spune că sfârșitul lucrurilor este aproape. What that means is really simple. Ce vrea să ne spună este foarte simplu. It means that prophetically speaking, Înseamnă că în mod profetic vorbind, the only thing we're waiting on singurul lucru pe care îl așteptăm is for Christ to come and gather the believers, este ca Hristos să vină și să adune pe cei credincioși, the Antichrist to be revealed, Anticristul să fie revelat, and descoperit then the end begins. și apoi să înceapă sfârșitul. So when he says the end is at hand, it means it's at the door. Când spune că sfârșitul este aproape, este la ușă. There's nothing holding that back. Nimic nu ține acest lucru deoparte. That was true almost 2,000 years ago, Acesta era adevărat aproape acum 2000 de and ani it's true today. și este adevărat și în ziua de astăzi. It is at hand. Este la mână, este aproape. It's not something that is guaranteed to be way down the road. Nu este ceva care garantează că va fi pe cărarea noastră. Christ could come before you and I walk out of this building tonight. Hristos poate să vină chiar și înainte să ieșim din această clădire în această I seară. mean, in terms of the rapture, În termen despre răpire. he could take us before we step foot out the door. El poate să ne ia înainte să pășim un pas în afara ușii. And so the point he's wanting to make Ce here vrea să ne arate aici is one that he actually makes stronger in 2 Peter. este dacă ne spune mai mult în 2 Petru, Knowing that, știind aceasta, knowing that the end is right at any moment it could happen. știind că sfârșitul este în orice moment, se poate întâmpla orice când. The next major step in prophecy could occur. Următorul pas major în profeție ar putea să se întâmple. Because you understand something, Din hopefully. cauza că înțelegi ceva, All those things that people trying to sell books toate aceste lucruri pe care oamenii încearcă să vândă cărțile lor or promote their website or sau whatever, să-și promoveze website-urile sau orice, all those things that people have to sell you something in order to
make a profit, Orice care oamenii trebuie să-ți vândă ceva în ordine să facă profit de wherein they aceasta. claim this, and this have to happen before. Unii spun că acest lucru și celălalt lucru trebuie să se întâmple înainte. They didn't get any of that from the Bible. Ei nu au primit aceste idei din And that's Biblie. why when whatever they're talking about passes, De aceea când vorbește despre ceea ce a trecut, they have to write a new book. despre ce vorbește a trecut, trebuie să rescrie o altă carte. But the crazy thing is the people who bought the old one will buy that one too. Dar lucrul nebunesc este că cei care au cumpărat cărțile de mai înainte vor cumpăra și această carte. Because everybody who believes Christ Orice cine care îl crede pe Hristos should be living as if the next thing I'm looking for is for him to come and get me. ar trebui să trăiască cu această idee că următorul lucru care ar trebui să-l aștept este că el va veni să mă ia. I'm not looking for an antichrist to be revealed. I'm looking for Christ. Eu nu îl aștept ca anticrist să fie revelat, descoperit, îl aștept pe Iisus Hristos. I'm not looking for Israel to rebuild a temple. Eu nu aștept ca Israel să-și reconstruiască templul I wasn't looking for them to make some kind of decree to gather back as a nation. și nici nu am așteptat ca ei să facă cumva o victorie și să-și adună națiunea And împreună. those last two are things that will happen, and you could say have Și happened, one of them. acestea două sunt evenimente care se vor întâmpla, să ai putea să spun că s-a întâmplat jumate. But nowhere in the Bible does it say they had to happen before Christ could get his church. Dar nicăieri în Biblie nu ne spune că ar trebui să se întâmple înainte ca Hristos să vină să-și ia biserica. In fact, the truth is, each of those could happen any point in the tribulation. It doesn't really matter that much. Adevărul este că oricare din aceste evenimente ar putea să se întâmple în timpul We know Israel has to be încercărilor. gathered pretty early in, but it can happen after. Noi știm că Israel trebuie să se adune împreună destul de devreme, dar poate să se întâmple și în timpul You know, there has to be a încercărilor. temple at the midway point, but it doesn't have to be there much before that. Știi că trebuie să fie și un templu la perioada aceasta, în această perioadă, dar nu trebuie să fie înainte. So from the time Christ ascended to heaven Din timpul când Hristos s-a ridicat în cer until this very moment, până în acest moment, every believer who has walked upon the face of this earth fiecare credincios care a mers pe fața pământului was supposed to be living ar trebui să trăiască as if at any moment ca și cum în orice moment I could hear the words, "Come up hither." eu pot să aud cuvintele care vor spune vino. Not as if I have a whole lifetime, I can do whatever I want to, Nu este că am o viață întreagă, pot să fac ce vreau, but as if the boss could be coming back at any moment. dar ca și cum șeful vine, poate să vină în orice moment. And that's why Jesus tells us Și de aceea Iisus ne spune in Matthew 24, în Matei 24, verse 44 through 46, versetul 44 până And la even beyond that, 46 too, și chiar și honestly. mai înainte, that a wise and faithful servant că un servitor înțelept și credincios is the one who will be found watching, este cel care va fi găsit veghen, knowing that he could come at any time. știind că el poate să vină în orice moment. I mean, if I put that in these terms, Dacă voi pune în acești termeni, a good employee un angajat bun doesn't say, "Oh, my boss is not coming back until the end of the day. I can do whatever I want." nu va spune, șeful meu nu va veni până la sfârșitul zilei și pot să fac ce vreau. They work properly. Vor lucra corect, They do things right, vor face lucrurile corecte, knowing that in drepte, truth he can come at any time. știind că într-adevăr șeful poate să vină oricând. Just because he's not scheduled to come back till later doesn't mean he won't pop in. Doar că nu este programat să vină oricând nu înseamnă că nu poate să apară. And that's the attitude he wants us to approach our Christian life with. Și așa ar trebui noi să ne punem viața noastră creștină. Is that when he comes, Atunci când va veni, if I'm saved, dacă eu sunt salvat, I'll have to give an account to him. eu trebuie să dea o socoteală. If I'm not, Dacă nu, then I have to go through something so much worse. atunci voi trebui să trec prin ceva și mai rău. And I don't have time to get too much into prophecy, Nu am prea mult timp să intrăm prea mult în profeție, but let's be clear about something. dar să fim clari despre If ceva. you don't think the tribulation period is unbearably awful, Dacă nu crezi că timpul de încercări va fi destul de rău, you watched a movie or read a book, but you didn't read the Bible. atunci înseamnă că tu ai citit o carte sau te-ai uitat la un film, nu ai citit Biblia. The reason I say that Motivul de ce spun acest is lucru because in a period of 7 este years, că într-o perioadă de 7 ani, you start off with a third of plant life being destroyed, tu începi cu o treime din viața plantelor va fi many distrusă, human governments collapsing into war, o grămadă de guverne umane se vor duce în război, pestilence and famine and all these things consuming people. foametea și toate aceste lucruri vor consuma, vor chinui pe oameni. You have
a unimaginable amount of the world's population Va fi o parte mare, neimaginație din populația lumii, dying in just a few years. care vor muri doar în câțiva ani. You have the fresh water Avem apa proaspătă and the salt water being și poisoned, avem apa cu sare care va fi otrăvită. so that they're both described as being like blood, Ca amândouă sunt descrise că vor fi ca sângele. and the salt water as being like dead men's blood. Și ca apa Rotten sărată and va fi disgusting. ca sângele celor morți. You have a third of the stars of heaven falling from the sky. Avem o treime din stelele cerului care vor cădea din cer. The sun, moon, and stars, all the third of it's gone. Soarele, luna și stelele, lumina lor, o treime din ele va pleca. And that's not even talking about when you get closer to the end. Și aceasta nici nu vorbim despre când ne apropiem spre sfârșit. You have the locust army. Avem această armată de lăcuste. You have the army of horsemen that march through and burn everything in their path. Avem această armată a cailor care vor veni și oamenilor călăreților care vor veni și vor arde. That's why if you ever hear somebody saying, I'm going to live through the tribulation, the people who believe that Christ gets them at the end, Dacă cei care cred că Hristos îi va duce până la sfârșitul încercărilor, you'd have to be crazy to think you could survive it. ar trebui să fie nebunuit să crezi că tu vei putea să supraviețuiești. Very few people are going to be alive by the end of it Foarte puțini oameni compared to vor the fi world's population. în viață la sfârșitul acestor 7 ani de încercări în legătură cu numărul populației. That's why he talks about those which are alive and remain. De aceea ne vorbește acolo și spune cei care sunt înviați și au rămas. So the thing that should be affecting everyone in this room Sau în viață. Ceea ce ar trebui să ne afecteze pe toți din această cameră is the knowledge este această cunoștință that at any time right now, că în orice moment, acum, you could either be standing before your Savior ori ai putea să stai înaintea Salvatorului tău and having to answer him with, what did I do with this life? și să trebuiască să-i răspunzi lui ce voi face cu această viață. Or you could be stepping into a time of punishment like the world has never seen. Sau va putea să pășești într-o viață, o pedeapsă unde nu ai putut să o vezi And vreodată. that gets even more terrifying Și este și mai teribil because as someone sitting in a church today, din cauza asta, stând cineva într-o biserică, you've undoubtedly heard the gospel tu cu siguranță ai auzit Evanghelia at some point in your life. la un moment dat în viața ta. And if we believe 2 Thessalonians, Și dacă credem în cartea 2 Tesaloniceni, he says those who had a chance, spune cei care au avut o șansă, who heard the gospel, had a chance, care au auzit Evanghelia, au avut o șansă and refused the Holy Spirit, și au refuzat pe Duhul Sfânt, that God himself will let them have a spirit of delusion to follow the atunci Antichrist. Dumnezeu îi va lăsa să aibă un duh al înșelării și să-l urmeze pe Anticrist. So either way, it's a fearful idea. Orice care ar fi, este o idee de înfricoșat. Either at any moment, Dacă la orice moment your world could be turned upside down lumea ta poate să fie întoarsă cu susul în jos and you're facing the most terrifying thing that has ever happened. și să-l înfățișezi pe cel mai teribil lucru care ar putea să se And întâmple. as I said, even worse, Așa că, cum am spus, chiar și if mai you've rău, rejected Christ, you're going to follow the Antichrist and condemn yourself to eternity and suffering in dacă hell. l-ai respins pe Hristos, îl vei urma pe Anticrist, care te va condamna pentru suferință eternă în iad. Or Sau you have to stand before God and say, I'm sorry I didn't have time to serve you. I was having fun. va trebui să stai înaintea lui Dumnezeu și să spui, îmi pare rău, nu am avut timp să te slujesc, am avut distracții. I'm sorry I didn't have time to serve you. Îmi pare rău, nu am avut timp să te slujesc. I had this other stuff in my life that I thought I had to do this first, then I would have time. Am avut celelalte lucruri în viața mea care a trebuit să le fac pe ele în primul rând și apoi să am timp și pentru tine. And we're supposed to be living as if at any moment that's inevitable. Și noi ar trebui să trăim ca și cum în orice moment It's se poate going to întâmpla. happen. Se va întâmpla. Well, here's the other side of that. Aici este cealaltă parte. Even if you make it a lifetime Chiar dacă vei trăi o viață întreagă and you make it to a grave, și vei ajunge la mormânt, it still doesn't change.
încă nu se schimbă. If you're saved, Dacă ești salvat, the dead in Christ shall rise cei morți în Hristos se vor ridica and meet him in the air. și vor întâlni pe Domnul Then în we văzduh. which were alive and remain shall be gathered up Și unto him. apoi cei care sunt în viață și mai au rămas, vom fi cu el acolo. So in other words, you're just getting some into court before the rest of us. În alte cuvinte, vei fi acolo un pic mai înaintea noastră. So, I mean, this should be a thought that shapes your every being. Aceasta ar fi un gând care ar trebui să fie la fiecare bătaie de inimă And sfântă. that's why this is not the only place in the Bible where it's brought up. Și de aceea nu este singurul loc în Biblie unde ne este adus înaintea noastră. And again, he says it in 2 Peter, which you'll hear next month. În 2 Petru ne spune, și aceasta vei auzi luna viitoare, But I want to read you a small part of it just so you have it. dar am să citesc doar o parte mică ca să ai idee. Cornelius is going to be speaking on it, so I'm not going to get into it deep. Cornelius va vorbi despre aceasta și n-am să mă duc prea mult în acest mesaj. But 2 Peter chapter 3, verse 11. Dar 2 Petru 3 cu 11. Seeing then that all these things shall be dissolved, what manner of person ought ye to be in all holy conversation and godliness? Văzând așadar că toate acestea se vor descompune, ce fel de oameni ar trebui să fiți voi în comportare sfântă și evlavie? Looking for and hastening unto the coming of the day of God, wherein the heavens being on fire shall be dissolved, and the elements shall melt with fervent heat. Așteptând și grăbind venirea zilei lui Dumnezeu în care cerurile fiind în foc se vor descompune și elementele se vor topi cu căldură mare. Nevertheless, we, according to his promise, look for new heavens and a new earth, wherein dwelleth righteousness. Cu toate acestea, conform promisiunii lui, așteptăm ceruri noi și un pământ nou în care locuiește dreptatea. Wherefore, beloved, seeing that ye look for such things, be diligent that ye may be found of him in peace, without spot and blemish. De aceea, prea iubiților, văzând că așteptați astfel de lucruri, străduiți-vă să fiți găsiți de el în pace, nepătați și reproșabili. Now, he's speaking to the tribulation when he talks about all these things being melted away. Vorbește despre încercarea, când vorbește timpul de încercare, când vorbește că toate aceste lucruri vor dispărea, Because after that, he is going to restore the world to a Garden of Eden-like state. că după aia va restaura lumea ca și cum a fost în grădina lui If Eden. you go back around April, May, you'll find a message on the new heaven and new earth if you want to know more about Dacă te that. vei duce înapoi în luna april sau mai, vei găsi un mesaj unde am predicat despre un cer nou și un pământ nou. I'm saving myself time by pointing back to those messages because it's too much to get into. Îmi salvez un pic timp și de aceea vă direcționez spre aceste mesaje ca să putem să If mergem. we were doing a study like Hebrews, we would get into all of that, but I don't have time. Dacă am tonight fi for it. făcut un studiu ca în Evrei, ne-am fi dus în detalii, dar nu am timp acum. So understand this, Atunci să înțelegi, knowing that all this is going to melt away, știind că toate acestea care le vezi se vor topi. that the kingdoms and empires of this world, it's all going to melt away. Imperiile și împărăția acestor lumi se vor duce. That the things we fight and labor to build here Și lucrurile care vom lupta și muncim aici pentru ele are but dust vor fi doar un praf that appear and then vanisheth away. care va apărea și va dispărea. What manner of life should you live? Atunci ce fel de viață ar trebui să trăim? He talks about your conversation and so forth. Ne vorbește despre conversația noastră și așa mai departe. What should you be communicating to the world around you Ce ar trebui să comunicăm lumii din jurul nostru? through your actions, Prin acțiunile tale, through the way that you talk and everything about you? prin felul de vorbire și toate lucrurile despre tine. Because every choice you make communicates something. Fiecare alegere pe care o faci comunică ceva. So your conversation is not just what you say with your mouth, Conversația ta nu este doar ceea ce vei spune cu gura ta. it's what you say with how you treat people, Este felul ceea ce spui cum tratezi oamenii it's what you say with even the way you dress. și felul tău de a te îmbrăca chiar. Because if you made a choice to do it, it communicates something. Dacă ai făcut o alegere să o faci, comunică ceva. And so knowing that, Știind aceasta, knowing that all this is going to melt away, știind că toate acestea se vor topi, the only thing that's going to matter is what we've done for Christ. singurul lucru care va conta este ceea ce facem noi cu The Hristos. only thing we're taking with us is people we win to Him. Singurul lucru care vor lua cu noi sunt acei oameni care i-am câștigat pentru El. What manner of life should I live? Ce viață ar trebui să trăim? What should I be communicating? Ce ar trebui să comunicăm? That's what He's asking me. Aceea este ce ne întreabă aici.
Then if you take that and consider what we just read, Și dacă luăm în considerare ceea ce am citit, he gives you some answers to that ne question. dă niște răspunsuri la acea întrebare. Now, for time, I'm not going to go there, Din cauza timpului nu voi merge. Nu but voi I would merge. encourage you to write down Romans 13, Dar am să te încurajez să scrii Roman 13, verse 10 through 14, versetul 10 până la 14. because Paul asked almost the same question Din cauza că Pavel ne întreabă aproape aceeași întrebare. and says almost the same exact things that Peter Și ne says. spune aproape același lucru pe care Petru îl spune. I mean, if you're looking at what he's talking about in that Dacă passage. te uiți la ceea ce ne vorbește în pasajul acela. Now, going back to our text, though, because we do need to finish it, Mergem înapoi la textul nostru din cauza că trebuie să terminăm. in 1 Peter 4, 1 Petru 4. we understand now what he means Înțelegem ce vrea să spună. when he tells us that the end of all things is at hand. Că ne spune că sfârșitul tuturor lucrurilor este aproape, la mână. Therefore, be sober and watch unto De prayer. aceea fiți cumpătați și vegheați în rugăciune. See, in Romans, when it says it's high time to wake up, În Romanul ne spune că este timpul să ne trezim. it means it's past time for you to wake up and realize you don't have much time. Înseamnă că a trecut timpul să ne trezim, unde am realizat că trebuie să realizăm că nu mai avem timp. So then, here, Aici, when he's saying that the end is at hand, când ne spune că sfârșitul este la mână, este aproape, it's the same point. este același lucru. He says the end is at hand. You need to sober up. You need to get your mind Spune back. că sfârșitul este aproape, trebuie să vă primiți mintea înapoi, să You fiți need to be sobri. in prayer Trebuie să fiți în rugăciune. because you have very little time to do something in this world. Mai este foarte puțin timp să mai facem ceva în această lume. Even if you lived a lifetime, you still have very little Chiar time. dacă ai trăit o viață întreagă, încă acesta este un timp puțin. But the emphasis on the end Dar accentuarea spre sfârșit is to show us that we have very little time until we have to give an account to our master. este că să ne arată că avem puțin timp unde va trebui să And don't count on a să lifetime dăm socoteala înaintea stăpânului. because it may be cut short. Și poate este viața scurtă. Boast not thyself of tomorrow, for Să thou nu knowest not what a day may Te bring lauzi de forth. ziua de mâine din cauza că nu știi ce aduce ziua de mâine. So what you have to understand tonight Ce trebuie să înțelegem în această seară? is we're in the last days. Suntem în ultimele zile, Obviously, that's how time works. You're always getting closer to the end. așa funcționează timpul, întotdeauna ne apropiem mai aproape de sfârșit. And if that surprised you, I apologize. I Dacă te didn't catch you off surprinde, îmi pare guard. rău. But you're always, getting closer to the end. Dar întotdeauna ne apropiem de sfârșit. I made a joke to Lori the other day, and I still don't know if she got it yet. Am făcut o glumă lui Lori cu o zi înainte și nu știu dacă a înțeles. That she said I said I was dying, Ei am spus că mă pregăteam să mor and she said that you've been dying as long as I've known you. și ea mi-a spus că mor de când te cunosc. And I thought for a moment she was being clever, Și am crezut că într-un moment ea era isteață. but she was just complaining because she doesn't like to hear me complain about something. Dar ea se plângea din cauza că nu vrea ca eu să mă plâng. But I said yes, for 100%. I've been dying since you've known Și me, am dat cu 100% mor de când te cunosc. and you've been dying for longer than I've known you. Și tu mureai din cauza timpului de când înainte să te How cunosc. time works. Așa este cum funcționează You're timpul. always pressing forward toward that. Întotdeauna mergem spre acea And direcție. you're always a little closer than you were yesterday. Întotdeauna ești mai aproape decât ai fost ieri. So when somebody says we're closer to the end than we've ever been, it's obvious. Când cineva spune că suntem mai aproape de sfârșit, cu siguranță. It's este not clar. because you found some sign that's not in the Bible and you claim it. Nu este că ai găsit vreun semn care nu este în Biblie și îl ții tu, acel semn. It's because that's how time works. Așa este cum timpul funcționează. We're definitely closer to the end than anybody else has ever been in all of Cu history. siguranță suntem mai aproape de sfârșit decât oricine din toată istoria a fost. But the thing is, Dar lucru, if I look at this biblically, dacă mă uit la acest lucru biblic, for sure the world could continue for much longer. cu siguranță lumea poate să continue mult mai mult. But I'm supposed to believe and live as if it's going to end before my life is over. Dar ar trebui să trăiesc ca și cum se întâmplă în viața mea. I'm supposed to be pressed by Ar this. trebui să fiu împins sau presat de acest lucru. I mean, you know how if you're not thinking so good and then something just triggers your mind, Știi, ca și când something startles you? dacă nu te gândești prea bine și ceva îți începe din mintea ta. Maybe if I put it like this, Să dacă spune în așa fel, you're driving down the road conduci pe
pe stradă, you're either not paying good ori attention, nu dai atenție bine, or you're starting to get a little bit tired, sau ești un pic obosit and then you catch yourself almost having an accident. și apoi te prinzi aproape într-un You know, accident it makes your heart jump out of your și îți chest, face inima să-ți sară. but it also sobers you up. Dar de asemenea te trezește. You get serious then. Ești serios atunci. That tiredness disappears. Acea oboseală zboară, Those distractions get put aside, acele distracții care îți trăgeau atenția sunt puse but it deoparte, wakes you up. dar te trezește. That's what he's saying the thought of the rapture is supposed to do for you as a Christian. Acesta este ce ne spune că gândul despre răpirea trebuie să ne facă nouă când ne gândim despre And it aceasta. should then affect how you live. Și ar trebui să afecteze felul nostru de trăire. Now, I'm not going to spend time on each of these Nu voi petrece timp pe acestea, because we don't have much of that. din cauza că nu avem prea mult timp, But I will quickly show you what he says here. dar repede am să vă arăt ce ne spune. Verse 8, În versetul 8, and above all things, have fervent charity among yourselves, for charity shall cover the multitude of sins. ne spune și mai presus de toate aveți dragoste creștine frecventă între voi înșivă, pentru că dragoste creștină va acoperi mulțimea păcatelor. He says, if you're going to wake up and realize you have precious little time, Ne spune dacă voi vă veți trezi și veți realiza că aveți timpul Then- prețios scurt. above all things, try to have some charity. Ne spune că peste toate să încercați să aveți Which, I caritate. mean, is the same advice Paul gave you back in 1 Corinthians. Același lucru care Pavel ne l-a dat în 1 Corinteni. So if you want a gift from God, ask for charity. Spune dacă vreți un dar de la Dumnezeu, Any other cereți gift will dragoste pass or creștină. fail at some point. Că celelalte daruri ar pleca sau cade cumva. But the ability to care about people more than yourself, to care sacrificially, Dar abilitatea să-ți pese de oameni mai mult decât de tine, să-ți pese cu sacrificiu. if you can get a hold of that, Dacă poți să prinzi acest lucru, if God will work that in your heart, dacă Dumnezeu va lucra acest lucru în inima ta, then most of your other problems will start to disappear when it comes to serving God. atunci majoritatea celelalte din probleme vor dispărea, vor începe să dispară când începi să le slujești pe Dumnezeu. And one of the examples he gives Și unele dintre exemple pe care ne le dă, is in saying that charity will cover a multitude of sins. ne spune că dragostea creștină, să caritatea, va acoperi o mulțime de păcate. What that means is this. Ce înseamnă este acest lucru? You want to know how to stop being so critical and bitter towards everybody? Vrei să știi cum poți să te oprești să fii critic sau amar spre toată lumea? You want to know how to forgive people who've hurt you and so forth? Vrei să știi cum să ierți pe acei oameni care te-au rănit și așa mai departe? So that you can move past that and focus on the cause of Christ? Ca să te duci mai departe peste aceasta și să fii accentuat spre cauza lui Because that Hristos? is the intention here. Aceasta este intenția aici. Is for us to sober up and focus on what matters. Este să ne trezim sau să ne limpezim și să ne accentuăm spre ceea ce trebuie. So if we're going to do that, Și dacă vom face acest lucru, he says you need to learn how to care about people the way Christ did, spune că trebuie să învățăm să ne pese de oameni așa cum Hristos a făcut. with that sacrificial love. Cu acea dragoste charity is. care sacrificăm, aceasta este caritatea. And he says once you do that, Și spune, odată ce ai făcut acest lucru, charity covers a multitude of sins. caritatea acoperă o mulțime de păcate. And I will illustrate this one for Și you. am să ilustrez așa. I understand. I'll use children; they're good for this. Voi folosi copiii, sunt buni pentru aceasta. I understand that my children will always probably get on your nerves worse than they get on my nerves. Eu înțeleg că probabil copiii mei îți vor intra mai mult, te vor enerva mai mult decât mă va enerva pe mine. Now, maybe it's a little bit different with mine because most of you have a strong connection to them. Poate este un pic diferit cu ai mei din cauza că majoritatea dintre voi aveți o conexiune puternică cu So, I ei. mean, I can use theirs. I can use Jared. Îl folosesc pe a lor, îl folosesc pe Jared. See, they don't see all the problems with him Ei nu văd toate problemele cu Jared because they love him too din much. cauza că îl iubesc prea mult. If they loved him a little bit less, they would realize he's not as shiny as they think he is. Dacă îl va iubi un pic mai puțin, vor realiza că nu este atât de This is true of any person in the world. I'm Este just adevărat messing cu with him. orice persoană din această lume. When you love somebody, Când iubești pe cineva, you tend to be a little bit blind to their problems. te orbești un pic despre problemele lor. And that's why sometimes you don't understand why your friends don't like being around them the way you do. Și poate de aceea nu înțelegi de ce prietenii tăi poate nu-i place să stea în jurul lor așa cum îți place ție să Because you stea. don't realize they still see all of those Că problems. tu nu realizezi că ei încă văd aceste probleme. You've only been blinded because you love the person. Tu doar ai fost orbit din cauza că iubești aceste If you persoane. didn't love them, Dacă nu i-ai iubi, then you would see all the flaws just like everybody else atunci does. ai vedea toate greșelile așa cum toți le văd. Truth is, when you see somebody's flaws all the time, Adevărul este că când vezi greșelile
greșelile cuiva tot timpul, doesn't mean that you don't love them, nu înseamnă că nu iubești, but it means your love is struggling a little more than you would like to think. dar înseamnă că dragostea ta se luptă un pic mai mult decât ai crede. That some of that bitterness or criticism is outweighing what love may be there. Cumva criticul tău sau amărăciunea ta se egalează cu dragostea. That's why cumva. Proverbs 10:12 De aceea în Proverbe 10:12 says hatred stirreth up strifes. ne spune că ura strânește certuri. You know, it looks for something to fight about. Caută certuri, But love covereth all sins. dar dragostea acoperă toate You păcatele. understand, love and hate in the Bible are just a range, it's a scale. Înțelegi că dragostea și ura în Biblie este pe o scară. Thank you. That once you get above a certain point, it's love. You get below a certain point, it's hate. Odată ce te duci în sus sau spre un anumit grad este dragoste și cobor este ură. It's negative numbers, positive numbers. Sunt numerele pozitive și negative. It's a scale of how much you like or dislike something. Este scara despre cât de mult îți place ceva sau nu îți place. So he says, when you start to have an issue with somebody, when that care goes down, Ne spune că când începi să ai o problemă cu cineva, când această grijă începe să se micșoreze, să cadă you look jos, for stuff to be upset about. apoi tu cauți lucrurile ca să fii supărat. And when it gets bad enough, you'll be upset over every little petty thing you Și can find. când ajungi de rău, te vei supăra de orice lucru micuț. But when you care enough about somebody, Dar când îți pasă de ajuns de cineva, you can look past anything. poți să treci peste orice. Here's the thing, though. Aici este lucru. It'd be easy for me to preach this Ar fi ușor ca eu să predic acest until you just lucru have to learn to love everybody, and then you won't be as upset by și să it. spun că trebuie să iubești pe oricine și nu vei mai fi supărat. But that's harder than you think it is. Dar este mult mai greu decât crezi tu. And the best shortcut I know Și cea mai bună scurtătură pe care o is cunosc to learn to love Christ with a sacrificial love, este să înveți să-L iubești pe Hristos cu o dragoste care se sacrifică. so that for His cause, Pentru cauza Lui you're able to put up with a whole lot of hurt. să poți să înduri o grămadă de durere. You see, it's my love for Him that makes me stick in it when people are hurting me and so forth. Dragostea mea pentru El mă face să stau atunci când That tot allows me to restul look mă va past some things. răni. Îmi permite să mă uit peste And lucruri. if you'll start there, Și dacă vei începe de acolo, you'll start to learn how to care about other people that vei way. începe să înveți cum să-ți pese de alți oameni. So knowing you don't have much time, Știind că nu mai avem prea mult timp, love Christ enough that you're able to look past some of the hardship. să-L iubești pe Hristos sunt de ajuns ca să poți să treci peste unele probleme. That you're willing to see past people's flaws in order to put His kingdom first. Să poți să treci peste problemele oamenilor în ordine ca să vezi împărăția Lui. If you learn to do that, you can put up with a whole lot of stuff. Dacă vei învăța să faci acest lucru, vei îndura o grămadă de lucruri. You can take a whole lot of pain and hurting. Vei putea să iei o grămadă de durere și de rănire. If you learn to care about Christ's kingdom more than yourself. Dacă vei învăța să îți pese de împărăția lui Hristos mai mult decât de Then tine. verse 9 În versetul 9 says, use hospitality one to another without grudging. ne spune fiți ospitalieri unii cu alții fără cârtiri. And that just means help each other willingly, not because you have to. Aceasta înseamnă să vă ajutați unii pe alții cu voință, nu că trebuie. Then verse 10, Și apoi în versetul 10, as every man hath received the gift, even so minister the same one to another as good stewards of the manifold grace of God. ne spune așa cum fiecare a primit un dar, seviți-vă cu acestea unii altora ca buni administratori ai harului de multe feluri al lui Dumnezeu. You've received the gift of God's grace. Ați primit darul harului Dumnezeu. As a steward, it means you're someone responsible for it. Ca un veghetor înseamnă că trebuie să fiți responsabil pentru aceasta. And as someone responsible with God's grace, Și fiind responsabil cu harul lui Dumnezeu, you know that He's showed this to you, so you should be showing it to others. El ți-a arătat ție acest har, atunci și tu trebuie să-l arăți altora. You know what His grace is, you should be helping others to know it. Știi ce înseamnă harul și a trebuit să ajuți pe alții să-l cunoască. He says, whatever gifts and abilities He's given you, use them to do that. Spune orice daruri și abilitate ți le-a dat, tu folosește-le acestea să faci acest What lucru. is our theme verse this year? Care este versetul nostru de temă pentru acest an? Tema Moreover, in stewards, it's required that a man be found faithful. este mai mult decât un veghetor, este ca un om să fie găsit credincios. So be faithful to use what God has given you to show His grace to others. Să fii credincios în ceea ce Dumnezeu ți-a dat ca să arăți harul altora. And then finally, verse 11. Și în fine, versetul 11. If any man speak, let him speak as the oracles of God. If any man minister, let him do it as of the ability which God giveth,
that God in all things may be glorified through Jesus Christ, to whom be praise and dominion forever and ever. Amen. Ne spune, dacă cineva vorbește, să vorbească conform oracolului lui Dumnezeu. Dacă cineva servește, să facă acestea conform abilității pe care o dă Dumnezeu, pentru că Dumnezeu în toate să fie glorificat prin Iisus Hristos, a cărui laudă și domnie pentru totdeauna, fie laudă și domnie pentru totdeauna și întotdeauna. Amin. Understand the word there is pretty much the same word as prophet. He uses this word to talk about people in the Old Testament who are prophets and things. Înțelegi că cuvântul care ne folosește aici este aproape cuvintele unui In profet. the New care ne Testament, he folosește, uses the word to describe like that. în Noul Testament ne folosește acest cuvânt ca să ne descrie aceasta. So the idea Ideea este, is the same way the prophets counted their voices to be God's. așa cum profeții erau They folosiți yielded ca their abilities to vocea lor him să fie a lui Dumnezeu, so that I'll let him speak through me. eu las pe el să vorbească prin I mine. won't fight for my cause. I'll yield myself to him as an instrument Nu voi lupta pentru cauza mea, mă voi da ca un instrument so he can use my life however he will. ca el să poată să-mi folosească viața mea așa cum el dorește. So that when I speak, I want to please him. Atunci când vorbesc, să doresc să-i aduc plăcere lui. So what I do with these hands, I want it to please him. Ceea ce voi face cu aceste mâini este că vreau să-i aduc lui So that laudă. whatever I do, I want to please him. Este orice ceea ce voi face, eu vreau să-i aduc plăcere lui. So that the goal for all of us is this: Țelul acestuia este that in all things Christ might be glorified. ca în toate lucrurile Hristos să fie glorificat. If you've woke up to the rapture, Dacă te-ai fi trezit în răpire, the reality of that, realitatea that you have to give an account to him at any time now, că trebuie să dai o socoteală lui în orice timp, then what he wants you to wake up to is this atunci realization: ceea ce vreau ca să te trezești este la această realizare. that my goal should be Țelul meu ar trebui să fie that in all things că în toate lucrurile Christ be glorified. Hristos să fie glorificat. So I'm going to love you and look past your problems because I want Christ to be glorified. Am să învăț să mă uit peste problemele voastre ca în ordine ca Hristos să fie glorificat. I'm going to make the best use of the gifts God's given me because I want him to be glorified. Voi face cea mai bună folosință din darurile pe care Dumnezeu mi le-a dat ca să fie Hristos. I'm going to help you willingly, not out of necessity, because I want Christ to be glorified. Am să vă ajut din voință, nu din necesitate, din cauza că vreau ca Hristos să fie glorificat. I'm going to give my voice, my hands, and all to his service Vocea mea, mâinile mele și toate voi da pentru serviciul lui. because I want Christ to be glorified, Din cauza că vreau ca Hristos să fie glorificat. because I don't have time to be worrying about other stuff. Din cauza că nu mai am timp să mă îngrijorez despre alte lucruri. I don't have time to be fighting over everything else. Nu mai am timp să mă lupt despre alte lucruri. Christ being glorified is more precious than whatever else I have been looking at. Hristos să fie glorificat este mai prețios decât orice care aș fi căutat. The end is at hand. Timpul este aproape, We need to wake up. trebuie să ne trezim, We need to be sober trebuie să fim sobri so that we can serve God properly ca să putem să slujim pe Dumnezeu în mod corect. with what little time we have left, Cu cât timp mai avem puțin, that Christ might be glorified. ca Hristos să fie glorificat. Father, we thank you and praise you, God, for what you do. We thank you, Lord, for your blessings, for your goodness. I pray, God, that you take what's been said here and that, God, you'd stir it into our hearts going into this year. That, Lord, in whatever we're going to face, we would purpose our hearts and settle ourselves, Lord, to put everything else aside so that you might be glorified, Lord. That would become our chief purpose and goal. I thank you, God, for what you do. And we ask these things in your Son, Jesus' name. Amen. All right, Nick, I'm going to let you go ahead and close out the live stream. I appreciate